Seară de poezie, muzică și gastronomie în Alea Alexandru din București. Nopțile Institutului Italian de Cultură au stat sub semnul norocului. Chiar dacă a fost vineri 13, ghinionul a fost combătut printr-un spectacol pus în scenă de regizorul italian Francesco Pellegrino. Asta pentru că la italieni vineri 13 e semn de noroc. Ghinion aduce vineri 17. În Italia, vineri e cu ghinion. În România, 13 se bucură de o reputație nu tocmai bună. La Institutul Italian de Cultură, însă, mărțișoarele lui Martie au adus pentru publicul prezent un program pe placul tuturor. E questa la quinta volta. E a 5-a oară când institutul organizează această manifestare, destinată întregului public, atât celor obișnuiți, dar și publicului tânăr. Questo spettacolo è uno spettacolo di poesia, è una raccolta di poesie che è stato scritto dal nostro... E un spectacol de poezie scris de Francesco Pellegrino, de poezie și muzică, un mix, ceva interesant și deosebit. Ed è quindi un misto, diciamo, un misto, è abbastanza una cosa interessante e diversa. Combinație și îmbinare inedită între culturi, videopoemul imaginat de Francesco Pellegrino a adus pe scenă vocea și muzica îndrăgitei Maria Tănase. Totul pentru o noapte albă, în care vineri 13 vă poartă noroc. Ogni cosa è segnata. Livrea verde.